Bun venit la o nouă ediție a emisiunii Asimetric. Eu sunt Adelina Ghilea și, ca de fiecare dată, mă bucur foarte tare să fiu din nou în platoul de filmare, însoțită de prietene vechi și prieteni noi, cu care să purtăm conversații și discuții semnificative care contează. E bine, de data aceasta mărturisesc că mă simt cu un pic mai multe emoții decât de obicei și asta pentru că sunt înconjurată de trei doamne doctorande. Sper să nu mă fac prea tare de rușine astăzi. Alături de mine este Alina, Emma și cu Malidia. Bun venit, doamnelor! Mulțumim! Mulțumim. Bine te-am găsit! Mă bucur că sunteți aici și mă bucur că putem, apropo de doctoratele pe care voi le urmați acum, putem să vorbim despre... Și despre, că vom vorbi despre mai multe lucruri, dar putem să vorbim și despre rolul formării academice, în speța noastră, în viața femeilor. Cred că formarea academică, adică este evident, nu cred, este evident că a devenit mult mai facilă și mult mai accesibilă în comparație cu doar câteva decenii în urmă. Și cred că deja ne-am mutat într-o altă eră în care se așteaptă să urmăm studii superioare, ba chiar sunt necesare pentru a accesa diverse domenii. Cu toate astea, încă există un spectru așa de reacții, mai ales atunci când, iarăși revenim la speța noastră, mai ales atunci când femei și bărbați deopotrivă se apucă de studii superioare când deja sunt la un anumit punct în viață. Da, deja sunt cu familii, copii, cariere, joburi. Și mai avem și un doctorat de făcut. Lucrare. Și atunci, lucrare. Și atunci, cred că, pe de o parte, în paleta asta de reacții e și admirația profundă, dar e și cât un ridicat de sprânceană. De ce se apucă trei doamne care sunt la casa lor, cu familie, cu copii, să facă și studii teologice? Și atunci, cred că cel mai simplu este să împărtășim din experiența noastră. Să vedem în viața fiecare ce a însemnat și care a fost rolul acesta al formării academice, mai ales din punct de vedere teologic. Că toate avem asta în comun astăzi. Și cred că experiența noastră personală vorbește cel mai tare, că așa, în teorie, putem să dăm răspunsuri. Dar cred că ne ajută să vedem practica vieții noastre. Și atunci, care ziceți voi că a fost rolul, rostul, scopul, experiența voastră, ce vă spune? Cine vrea să dea tonul? Eu am simțit realmente că a fost parte de o chemare. Am simțit că Dumnezeu, în acel moment în care a venit provocarea din partea fratelui meu, Radu Gheorghiță, care coordonează programul, așa cum știu Malidia și Alina, a venit întrebarea, oare cum ar fi acest program? Și vă zic, ar fi interesant, dar sunt bine acum. Uh-huh. Așa, ai un sentiment că... Nu ți-i musai. Nu știu, nu, da. Dar faptul că ești implicat într-o lucrare, deci cumva doctoratul ăsta n-a venit într-un void. Uhum. A venit într-un context, a venit într-o ca parte dintr-o chemare mai largă și se leagă de ceva. Și atunci eu așa am simțit. Uhum. Le las pe colegele mele să continue. Da. Și eu la fel ca tine, Emma, am simțit că, cum să zic, era destul de plină viața la momentul respectiv când a venit gândul ăsta sau a revenit. Destul de plină, destul de greuță, cu trei copii acasă, cu homeschooling și ceva probleme de sănătate, adică nu era un punct prea roz în care să mă gândesc ce să mai fac să-mi umplu timpul, nici vorbă de așa ceva, sau să mă gândesc la ce ar gândi cei din jur sau ce s-ar aștepta altcineva, nu a fost o obligație din exterior sau presiune, așa, dar... Cumva a ticăit un ceas acolo, a ticăit și mi-am dat seama că unele lucruri, dacă le amând prea mult, nu se mai întâmplă. Cum a spus și Emma, eram pe o traiectorie, pornisem cumva mai de mult în direcția asta. Am întrerupt cum se întâmplă în viața femeilor, că apare un copil, apare și al doilea, apare și al treilea și nu-mi pare rău că a fost ei prioritate la momentul acela, într-un mod mai mult decât poate, da, ca timp, decât acum, și
poate așa într-o notă umoristică, atunci când ai prea multe, rezolvarea unor e să mai pui ceva deasupra. Uh-huh. Și asta așa. Și da, pe partea umoristică, Dumnezeu însuși îți pune în brațe și tot el îți dă și capacitatea și resursele să mergi mai departe. Da, despre asta vom vorbi mai încolo, că există un element cheie în toată experiența asta. Mm-hmm. Așa este. Da, acum sigur nu promovăm supra-solicitarea, nu asta vrem să se înțeleagă, ci poate că uneori rezolvarea e contraintuitivă. Mm-hmm. Cumva anumite lucruri se așează mai bine când ne avem curajul să ascultăm vocea aia care parcă poate nici n-ai vrea să o auzi. Mm-hmm. Poate nici n-ai vrea să o auzi. Și da, am primit și eu niște sfaturi. Măi, ce nu faci la o anumită vârstă mai greu, faci mai încolo. Am avut o dizertație pe care am susținut-o destul de târziu, în 2016. Și mi-am dat seama că nu pot să las prea mult timp să mă răcesc după o pauză care deja fusese destul de mare, de vreo 8 ani, de când am terminat masteratul. Am zis, încă o pauză de asta ar putea fi fatală și știam mai de mult. Poate vom mai vorbi pe parcursul emisiunii, să nu extind prea mult acum. Știam că vreau să încununez cumva drumul pe care Dumnezeu m-a dus și cu un program de genul ăsta. Ce-a presupus acest drum ca să ajungi să studiezi teologia mai atent? Da, deci a fost eu de... În background, da, de formare sunt muzician, am studiat muzică cam toată viața, 12 ani cu liceu de muzică, pian, apoi 5 ani încă în plus la conservator cu licența, de data asta în muzicologie, deci un subiect învecinat, dar poate că mai mult pe partea de înțelegere a fenomenului muzical, a vorbi despre muzică, a cunoaște. Și asta a răscolit un pic în mine frământări pe care toată viața le-am avut ca să înțeleg mai bine și nevoia, aș spune, de a înțelege de ce a creat Dumnezeu lucrurile, cum le-a creat, care e scopul nostru și cum se leagă toate împreună și, bineînțeles, cum putem să avem o siguranță despre destinul nostru. Și mergând un pic pe partea asta de, să zic, de litere, am văzut că tendința mea întotdeauna era să merg spre subiectele teologice, spre subiectele religioase și când trebuia să particip la o comunicare științifică, la conservator sau ceva, tot acolo era interesul meu, că aveam nevoie de răspunsurile alea și doream să le ofer și celorlalți în același timp. Și atunci m-am gândit că la un moment dat în viață, poate când vor pleca copiii undeva mult mai târziu, aș fi proiectat această perspectivă. Mi-ar plăcea să combin așa la nivel academic lucrurile, să am și partea teologică cumva acoperită în studii. Și atunci, imediat după conservator, ne-am căsătorit eu cu soțul meu și anul următor am mers la master la teologie la Institutul Baptist din București. În contextul în care noi trăim, e un pic atipic pentru o femeie să meargă să studieze teologie. Și e interesant să vedem bucățile astea din viețile noastre și cum am experimentat fiecare diferit. Și vreau să auzim un pic și pe Malidia, pentru că și tu ai multă experiență în zona aceasta și suntem curioase să știm cum ai ajuns tu și de ce. De ce educație teologică? Așa cum și Alina spunea, de mică, chiar din fragedă copilărie, mi-am dorit mult să studiez Scriptura. La 11 ani, înțelegând ceea ce citeam, am ajuns la versetul din Marcu: cine crede și se botează va fi mântuit. Și am zis, eu vreau să fiu mântuită, deci trebuie să mă botez. De crezut credeam. Și m-am dus la păstor și am zis că vreau să mă botez. Aveam 11 ani. Înălțimea mea nu prea m-a ajutat. Și bineînțeles că păstorul m-a amânat. Așa, și mi-a zis, nu e o problemă, Malidia, nu te supăra, nu te întrista, noi te vom monitoriza un an de zile. Dacă totul este ok, te vom boteza. Ei, anul acela a fost foarte greu pentru păstorul meu. A avut mult de monitorizat. Da. În fiecare duminică mergeam și îl întrebam, frate păstor, când este următorul botez? Și dacă eu mor înainte de a fi botezată, ce se va întâmpla cu mine? Și ziceam, dacă cumva mor,
Să știți că am să-i spun Domnului că eu am crezut. Eu am vrut. Am cerut botezul și n-ați împlinit Scriptura. Nu m-ați botezat. Și Domnul o să ceară sângele meu din mâna dumneavoastră. O, la, la. Rugați-vă să nu mor până nu vine botezul. Așa că nu i-a fost ușor. A trecut greu un an de zile. A venit și ziua mult așteptată de 11 mai 1980, când la 12 ani m-am botezat. Ei, de la 12 ani am început să devin un autodidact în studierea Scripturii. Pe vremea aceea, în regimul comunist, nu aveam prea multă carte, prea multă literatură religioasă, era foarte puțină. Noi aveam un geamantan de cărți religioase. O să vă spun mai târziu de ce amintesc lucrul acesta. Și tot pe tot ce puneam mâna, fiind carte religioasă, devoram, citeam. Și citeam cu creionul în mână, cu caietul. La noi era un obicei în familie. Lunea, ziua, în fiecare zi de luni, mă pregăteam pentru duminica la studiu biblic. Aveam acele calendare pe an, unde aveam tema lecțiunii, textul și versetul de aur. Și în fiecare zi de luni îmi luam tema și luam toate cărțile religioase care le aveam, le citeam să văd dacă este tema respectivă abordată în acele cărți. Da. În ziua de luni îmi selectam cărțile, le puneam frumos și aveam în fiecare zi momentul devoțional, de rugăciune, de citit Scriptura, de studiat și punctul central era să mă pregătesc pentru subiectul de lecțiunea biblică din ziua de duminică. Până sâmbătă făceam lucrul acesta, mă pregăteam. Păstorul totdeauna ne lăsa și spunea în biserică, la lecțiunea biblică, dacă este cineva care s-a pregătit, a învățat ceva sau are ceva de spus pe tema lecțiunii, să se ridice. Nu conta că eram copil. Și prima copil, care se ridica? Asta, să vedeți cum ajungeam acolo. Trebuia să trec de Consiliul Familiei. Era sâmbătă, mama, tata, fratele meu și sora mea. Și trebuia să merg în fața familiei și să spun ce urma să zic duminica la o lecțiunea biblică. Mama, fiind profesoară de geografie și istorie, se uita la partea tehnică a discursului. Dicție, greșeli gramaticale, așa. Tata la conținut. Dacă treceam de tata și de mama, atunci puteam să merg să vorbesc duminica în biserică. Și așa vedeam că doream mult să cunosc Scriptura pentru că visul meu era să devin misionară. Și știam că trebuie să cunosc bine Scriptura ca să devin un misionar. Timpul trecea, am ajuns undeva pe la 17-18 ani și am văzut pentru prima dată o carte de teologie sistematică. Nu pot să uit bucuria, entuziasm, ochii mari, o carte de teologie sistematică, toată teologia sistematizată în cartea respectivă. Dar nu era a mea cartea, era, cartea se numea Prelegeri de teologie sistematică de Thyssen, așa, avea un frate pastor din Cluj, cu rugăminți. Mi-a împrumutat o lună de zile. Nu uit, cartea avea 476 de pagini. Nu există carte de teologie sistematică mai subțire. N-am dat de Grudem și de Erickson. N-am dat, așa. Și într-o lună de zile am copiat cartea cuvânt, cuvânt, cu cuvânt, 476 de pagini. Nu vă pot spune ce bucurie. Într-o mână țineam Biblia și într-o mână cartea de teologie sistematică copiată de mine. Și dorința asta s-a perpetuat de-a lungul anilor. Da, da, da. Apoi mi-am dorit mult să ajung să fac teologia, ca să o învăț așa într-o formă academică, să fie toate puse lucrurile la punct, așa. Da, fiind într-un regim comunist, unde bărbații aveau doar câteva locuri la institutul, la seminarul teologic de la București. Și nu fiecare an, tot din 2 în 2 ani. Așa, visul meu se îndepărta de mine. La 20 de ani m-am căsătorit. După 2 ani, soțul meu, Avram, a fost admis la Institutul Teologic la București. Tot atunci urma să se nască și primul nostru născut, Iosua. Avram venea acasă doar în vacanță. Bucuria era dublată prin faptul că venea cu cursurile.
luam cursurile, le citeam și le scriam. Și aveam impresia că și eu sunt studentă la teologie. Timpul a trecut, am ajuns la Turda, Avram fiind acolo păstor. Urmează, după 10 ani de la nașterea lui Iosua, să se nască mezinul casei, Neemia. Visul se îndepărta tot mai tare și am zis, asta este. Ei, trebuie să vă mai zic ceva. În anul 2007, așa, într-o împrejurare orchestrată de Domnul, am aflat de existența IDEV-ului la Institutul Teologic Baptist, Învățământul la distanță, unde putea să se înscrie toți care aveau o dorință de a aprofunda Sfânta Scriptură și de a-și dezvolta cunoștințele și abilitățile teologice într-un mediu academic. Ei, atunci am știut că a sosit împlinirea vremii și pentru mine. Și ce frumos, iartă-mă că te Maridia, ce frumos s-a materializat toată povestea asta și iată că ești aici alături de colege de ale tale din ani superiori. Da. Și ce frumos a completat Dumnezeu și a dus toate piesele astea și le-a pus la oaltă. Vreau să tranziționăm un pic de la povestea fiecăreia, pentru că ce vedem, și asta pot să confirm și eu, motivul pentru care eu am ales să fac teologia, printre altele, a fost pentru că am rezonat foarte mult cu ce ziceai tu, Emma, că a venit foarte natural. Adică mie mi se părea, am văzut că prin harul lui Dumnezeu, nu că aș fi fost eu cine știe ce și aș fi făcut cine știe ce, dar am văzut că aveam o viață de slujire, deja. Și că Dumnezeu m-a pus în niște locuri cheie. Într-un context. Și mintea mea era, ok, e de responsabilitatea mea să fundamentez ceea ce deja Dumnezeu mi-a dat să fac cu niște studii. Și așa s-au legat lucrurile. Dar apropo de asta, că există acest element al lucrării. Cred că e natural să vorbim despre femeia în lucrare, că poate astfel începem să pricepem un pic mai bine și nevoia de educație teologică a femeilor. Eu de foarte multe ori, apropo de curiozitățile pe care voi le aveați, țin minte că în primul semestru, unul dintre lucrurile care în mod constant îmi veneau în minte la cursuri era, ok, lucrul ăsta n-ar fi trebuit să-l învăț la școală, ar fi trebuit să-l aud înainte de școală. Deci nu e ca și cum educația teologică este doar pentru cei care vor să devină pastori. Poate să fie pentru oricine care, cum am zis, vrea să-și fundamenteze lucrarea. Și apoi cred că este natural să vorbim un pic despre femeia lucrare. Și aici vreau să mă îndrept un pic despre câteva gânduri pe care tu, Maridia, le-ai avut referitoare la ce înseamnă să fii femeie în lucrare și care e locul femeii în lucrare. Aș vrea să vă împărtășesc câteva motive pentru care femeile și nu numai ar trebui să studieze teologia. Primul motiv pentru care femeile creștine ar trebui să studieze teologia este cunoașterea lui Dumnezeu. Am fost creați și răscumpărați pentru slava lui Dumnezeu și pentru a-L cunoaște pe Dumnezeu. Vedeți, cunoașterea lui Dumnezeu este esența vieții veșnice. În Ioan, capitolul 17, avem definiția vieții veșnice. Și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care L-ai trimis tu. Pe de altă parte, fiind copii ai lui Dumnezeu, adoptați în familia cerească, oare n-ar fi normal să ne cunoaștem Tatăl, să-L cunoaștem pe Dumnezeu? Prorocul Osea ne îndeamnă să-L cunoaștem, să căutăm să-L cunoaștem pe Domnul. Iar studierea teologiei nu este altceva decât mijlocul pentru a-L cunoaște pe Dumnezeu mai bine, mai profund. C.S. Lewis spunea la un moment dat, dacă nu-ți pleci urechea spre teologie, adică nu ești preocupat de teologie, nu înseamnă că nu vei avea idei despre Dumnezeu, ci va însemna că vei avea o mulțime de idei greșite, confuze, învechite și ciudate despre Dumnezeu. Dorești cu adevărat să-L cunoști pe Dumnezeu? Atunci musai trebuie să fii teolog. Următorul motiv pentru care ar trebui să studiem teologia este a ști să trăim practic ceea ce credem.
Trăirea practică decurge din teologia noastră, care are de-a face cu viața de zi cu zi. Teologia are de-a face cu ascultarea noastră de Dumnezeu, cu modul nostru de a gândi, de a trăi în viața de familie, în relațiile dintre soț, soție, părinți, copii, cu conduita noastră la locul de muncă, cu modul în care ne administrăm finanțele, cu atitudinea pe care o avem față de boală sau față de orice tragedie. Dumnezeu ne-a descoperit planul Lui în Scriptură și voia Lui de care avem nevoie pentru viața practică de credință. Vedeți, modul în care răspundem la provocările vieții de zi cu zi reprezintă partea practică a teologiei. Mm-hmm. Da. Un alt motiv pentru care ar trebui să studiem teologia este a ști cum să ne mărturisim credința. Apostolul Petru, în prima sa epistolă, spune: fiți totdeauna gata să răspundeți oricui vă cere socoteală de nădejdea care este în voi. Și ce interesant, că mai devreme, apropo de Petru, foarte mult insistă: fiți treji, vegheați, fiți cu mintea ageră. Încingeți-vă coapsele. Exact. Minții. Da. Deci e și o cunoaștere rațională, dacă vreți, nu doar spirituală, nu doar emoțională, asta ca să completez gândul tău, da, Maridia. Mulțumesc! E denotat! Așa, fără teologie, noi nu putem să dăm răspunsuri despre ceea ce credem noi, despre Dumnezeu, despre Biblie, despre om, despre mântuire, despre păcat, despre biserică. Vedeți, toate acestea sunt probleme teologice. Apoi, fără teologie, cum am putea să împărtășim oamenilor Evanghelia? A vorbi oamenilor despre Domnul Iisus este un discurs teologic. Și noi suntem chemați să fim martorii Lui. Atunci când vom primi o putere, când se va coborî Duhul Sfânt, voi veți fi martorii mei. Și iarăși, ca și o paranteză la ce spui tu, Maridia, mă gândesc că fiecare eră e cu provocările ei. Noi uităm acum și vedem, în schimb, în era informației, în care se vehiculează o grămadă de lucruri. E foarte greu pentru cine nu cunoaște să știi să discerni informația. Exact, să le filtrezi. Ce este biblic? Ce nu este biblic? Da. Ce a spus cu adevărat Scriptura și Dumnezeu? Ce nu a spus? Pentru că e atât de ușor cu Scriptura în mână de multe ori să distorsionăm adevărul. Și atunci dacă nu petrecem un pic de timp de studiu, da. Da, etalonul. Trebuie Cum vom ști să spunem ce este bine, cu adevărat bine? Exact. Dacă nu cunoști etalonul, n-ai de unde să știi dacă măsura e bună sau nu. Următorul motiv pentru care ar trebui să studiem teologia este pentru a ne modela și motiva închinarea noastră. Am fost creați de Dumnezeu pentru a-i da slavă, pentru a-L glorifica pe El. Și pentru a fi închinători adevărați, cum putem să ne închinăm lui Dumnezeu dacă nu îl cunoaștem pe El? Cum putem să-i aducem slavă glorificând frumusețea caracterului lui Dumnezeu fără a-l cunoaște? În închinare, cu cât îl cunoaștem mai bine pe Dumnezeu, cu atât lauda noastră va fi mai puternică. Noi suntem chemați, de fapt, să fim închinători în duh și în adevăr. Iar adevărul, care este cuvântul lui Dumnezeu, este cunoscut studiind teologia. Și ultimul. Da, te las să spui. Te rog. Că le conectez eu apoi. Spune, Maria. Ok. Și un ultim motiv, că apoi las colegele mele să continue, pentru care ar trebui să studiem teologia, este pentru a trăi în smerenie. Cu cât îl cunoaștem pe Dumnezeu mai mult, cu cât îi vedem măreția Lui mai mult, cu atât ne vedem micimea noastră mai mare. Și lucrul acesta ne ajută să rămânem smeriți. Și cred că tu ai conectat foarte bine lucrurile pentru noi, pentru că pornind de la cunoaștere, la cunoaștere ne ajută să avem postura sănătoasă de închinători și a fi smeriți, că de foarte multe ori așa de la îndemână să fim noi foarte mândri de noi înșine și cu nasul pe sus.
și ne uităm locul și dacă parcurgem traseul ăsta, ajungem la lucrare. Și aici vine întrebarea, cunoscând sau trăind în smerenia asta și în închinarea asta, unde poate sluji o femeie? Unde se poate implica o femeie în biserică? Așa aici depinde foarte mult, că cred că avem urmăritoare din toate spectrele. Și poate că este foarte greu să ne gândim la o femeie care face ceva activ sau se implică activ. Cum putem să ne implicăm activ? Și aici iarăși cred că experiențele voastre pot vorbi destul de mult și aduce în discuția asta. Pentru mine, unul dintre, ca să-ți răspund, mulțumim de întrebare și mulțumim Alidiei pentru introducerea acestei părți. Pentru mine a fost foarte marcant, cu vreo 20 de ani în urmă, o prezentare a unei femei, a lui Jill Briscoe, pe care o apreciez foarte mult, legat de femeile din viața Domnului Isus. Și m-a marcat ce spunea ea, faptul că Domnul Isus în lucrarea lui, ceva ce oricine care citește anumite cărți legate de viața Domnului Isus și de contextul acelor zile, nu era obișnuit să incluzi femei în preajma ta, în anturajul tău între ucenici. Femeia avea un alt rol și rost, un alt statut în acea vreme pe care Iisus îl ridică, le dă importanță. Da, să nu uităm că femeile sunt cele care află primele că Domnul Iisus a înviat. Și în tot acest context, spunea Jill, femeile erau acolo, auzeau și ele ce spunea Domnul Iisus, învățau, dar mai mult ele erau cele care conectau, cele care conectau cu femeile din audiență, cu copiii, cu... Și cred că asta este un rol foarte frumos pe care îl putem să avem noi ca și femei, conectăm mai ușor. Așa ne-a... Structura asta este structura noastră. Așa ne-am născut. Și atunci facem acea legătură care poate uneori unui bărbat îi scapă. Nu... din rea voință, pur și simplu ceva ce noi ca și femei, o privire, o teamă, o suferință, o percepem altfel și atunci Dumnezeu ne încredințează nouă acest lucru de liant, de legătură, de cum pot să-ți ascult nevoile și să fiu acea persoană care te ascultă și care te sfătuiește. Da. Foarte bine a spus, Malidia. Te sfătuiesc frumos și te sfătuiesc cu folos atunci când știu ce te sfătuiesc. Deci aș spune, nu faptul că mie îmi place să ascult oamenii trebuie să fie ceea ce mă validează în lucrare, ci faptul că știu, cunosc, îl iubesc pe Domnul Iisus și doresc să fiu implicată în așa, să mă pun la dispoziția Lui. Asta urmează. Faptul că îți place să interacționezi cu oamenii și ai capacitatea asta este, de fapt, instrumentul prin care se pune în aplicare. Alina? Mi-a plăcut să o ascult pe Emma foarte mult și pe Malidia, mulțumim, dar și sunt de acord că am observat și eu aceste daruri în trupul lui Hristos, nu mă caracterizează atât de mult. Eu am făcut școală așa mai individualistă, să spun, studiu la instrument, ani de zile, tu cu tine, pereții tăi și cam asta. Și să fie mai conflictuală, deși poate că nu ar zice cei din jur, dar firea aceea de artist. Și foarte bine a definit. Revin un pic înapoi, dar aș vrea să precizez, o prietenă foarte bună de-a mea, care are cu totul alte daruri, este o persoană așa dăruită în partea logistică și a nevoilor și iubește foarte mult pe Domnul, ne înțelegem extraordinar, dar zice, Alina, mi-am dat seama că noi de fapt avem aceleași întrebări. Diferența dintre noi două este că eu pot să dorm noaptea, dar tu nu poți. Ce frumos. Și asta a fost rezumatul pentru mine de ce eu m-am apucat de teologie, de ce am ajuns să studiez, că nici n-a fost o decizie așa foarte, foarte calculată, ci o nevoie. Și am mai fost că am avut o biserică unde am studiat foarte mult, apropo de ce spuneați mai devreme tu, Adelina, că te gândeai că ar fi trebuit să știi dinainte anumite lucruri. Sunt niște lacune uneori. Și vreau doar să fac precizarea asta. E foarte greu în viața unei biserici, într-o comunitate dinamică, să poți să pui aceste fundamente în viața fiecărui om așa cum trebuie. Trebuie să fie un studiu aprofundat și uneori scapă lucrurile astea. Deci nu e ca și cum învinovățim pe cineva, dar...
dinamismul unei comunități. Dacă Malidia râvnea la cărți de teologie, eu am râvnit la o biserică unde să înțeleg planul lui Dumnezeu mai închegat. Uh-huh. Pentru că aveam niște goluri care nu-mi dădeau pace. Tot așa, mulțumesc Domnului pentru că am crescut în biserică și am primit Evanghelia și l-am primit pe la o vârstă fragedă, m-am botezat. Dar încă mai erau nevoie de răspunsuri și Dumnezeu mi-a răspuns la întrebarea asta și am avut o biserică în studenție unde am studiat așa, ca la școală. Uh-huh. Scriptura a fost o mare, mare binecuvântare, dar nu doar răspunsuri mentale. Și când spuneați despre importanța minții în a-L cunoaște pe Dumnezeu, chiar în cele 10 porunci, da? Să-L iubești pe Dumnezeu cu toată mintea, dar zice să-L iubești. Da. Asta e foarte interesant, că nu zice numai să înveți despre El cu mintea ta, ci te angajează. Și asta am văzut la mine, că atunci când am văzut că există un fir și nu astăzi am siguranța mântuirii, astăzi, mâine nu mai am, pentru că nu suntem toți la fel, eu eram o fire mai sensibilă și toate nuanțele le luam și le... și aveam nevoie de o bază, un fundament. Nu toți poate simt acea nevoie, dar pentru mine era vitală. Și apoi, ca să scurtez, pastorul nostru a plecat din țară după vreo 3 ani, așa foarte binecuvântat, și zic eu, acum ce fac? Cum o să continui eu să lucrez la baza asta? Și n-am stat mult pe gânduri și m-am înscris la master la teologie. Și cum ți-ai găsit locul? Unde ți-ai găsit locul de slujire? Tu personal. Da, asta zic, n-am pornit cu gândul unde voi sluji, ci am pornit mai egoistă un pic, cu nevoia mea. Dar am știut că Dumnezeul nostru e un Dumnezeu care întotdeauna când îți dă ceva, îți dă ca să ai și pentru alții. Și am știut că El se va ocupa de asta. Și iarăși, sunt multe gânduri care aș vrea să le împărtășesc, dar ca să merg mai strict la răspuns, cum a lucrat Domnul apoi a fost că am folosit, cred că în familia mea, în primul rând, deci în viața mea, deci Dumnezeu mi-a schimbat pe mine prin cunoștințe de care aveam nevoie, prin a înțelege mai bine planul lui Dumnezeu, harul lui Dumnezeu, și poate vom mai vorbi despre har, m-a schimbat pe mine, am fost îndepărtată persoană, eram foarte timidă, foarte... așa, sperioasă, aveam o mare nesiguranță despre unde voi petrece veșnicia, deși am fost un copil cu minte, crescut în biserică, îmi plăceau predicile și așa mai departe. Dar așa era firea mea mai sperioasă. Și m-a schimbat foarte mult atunci când am înțeles harul și că Dumnezeu mă acceptă și că asta este literă de lege, să zicem, de legea nouă, nu de legea veche. M-a schimbat pe mine în primul rând și de acolo am putut să-i ajut pe alții, fără să fiu într-un program, într-o organizație, în ceva, dar am putut ușor, ușor. Și îmi place, uite, tu zici să-i ajutăm pe alții. Emma, tu ai vorbit despre conectarea asta. Cred că în mintea noastră de multe ori se instalează ideea asta că poți cu adevărat să fii de folos sau să slujești doar dacă ești la un nivel, da? Doar dacă ești în față, în general. Acum, tu ai abilități muzicale, tu te poți implica în față, dar asta e cumva ideea noastră, că dacă ești în față, ca să cânți, să ții studiu, să predici, să dai îndemn sau cum mai vreți voi să zicem, chiar și în contextele tradiționale, femeile, una pot sluji, da, în bisericile tradiționale, la câte un instrument, mai există un cor și așa mai departe. La grupele de copii. La grupele de copii. Dar atât. Cam asta e în mintea noastră și atunci ne gândim noi unde, noi cum. Dar sunt lucrurile astea, din viața de zi cu zi. Ce ziceai tu, Emma, mă duce gândul la ideea de mentorare. Da. Cred că mentorarea este un loc în care femeile chiar sunt îndemnate, zice exact, eu, exact, să se implice. Exact. Mentorare și femeile mai în vârstă, chiar dacă nu suntem noi chiar în vârstă acum, dar așa este versetul și spunem din Tit. Mulțumim, Emma, mulțumim! Pe partea de mentorare, într-adevăr, suntem chemate să le stăm alături femeilor mai tinere, exact, tinerelor din biserică alături. Și de asemenea, din nou, poți să le stai alături dacă înveți și dacă de asemenea tu ești, ți-ai făcut anumite lucruri, te-ai transformat și ești un model. Exact aici vreau să ajung. Dacă ești un model, atunci lumea îl vede. De multe ori vom putea să slujim efectiv prin felul în care trăim, ne trăim viețile. Exact. Și apropo, că am făcut mențiunea asta mai devreme despre provocările erei digitalizate, da, în care
tot felul de modele, ne luăm de peste tot, ce important este să ai o femeie lângă tine la care să te poți uita, după care să te poți ghida. Și asta putem să fim fiecare dintre noi în comunitățile și în locurile în care activăm. Și totuși, vine o întrebare. Am discutat despre cum am ajuns fiecare să studiem, cum slujim fiecare. Aș vrea să zic cum le duceți pe toate, că eu nu mă încadrez în aceeași categorie. Voi sunteți și neveste și mame, aveți și case de întreținut și copii de hrănit. Cum... Acum copiii tăi, Malidia, au plecat din casă. Tu ai trecut la nivelul următor. Menzinul încă mai este. Câteva săptămâni că se căsătorește. Da, deci... Dar nu mai ești chiar acolo. Ai trecut la nivelul următor. În schimb, voi încă mai aveți copii pe acasă. Cum? Cum le gestionați pe toate, Emma? Și aici mă îndrept spre tine, spre cum dobândim echilibru. Că cred că asta este întrebarea întrebărilor. Exact. Da. Cum? Cred că se răspunde, fiecare la un moment dat își răspunde în dreptul ei. Uh-huh. Pentru că fiecare se cunoaște, fiecare știe cam cât poate să ducă, dacă nu ar fi bine să afle. Cred că pentru mine, în toată această discuție de echilibru, am două imagini în minte, că de multe ori îmi plac imaginile și rezonez bine cu ele. Imaginea aceea a vorbitorului, prezentatorului, pastorului, care are în fața lui un borcan. Mai mic, mai mare, nu contează. Și în dreapta și în stânga are cărămizi, biluțe mai mari, biluțe mai mici și nisip și apă. Variațiuni pe aceeași temă. Și ideea este că atunci când începi cu cele micuțe, evident, cele care reprezintă lucrurile care îți fură timpul fără să îți dai seama și sunt lucruri mai neimportante, să spui așa. De-aia zic că e bine să te cunoști și să știi cam care sunt referințele. Și să fii și onestă cu tine însă. Foarte important lucrul ăsta. Și asta se realizează în lumina Scripturii și atunci când asculți ce îți spun cei din jurul tău care îți doresc binele și doresc să te vadă că, de exemplu, în cazul meu, foarte mult sprijin am în soțul meu și acum, pe măsură ce băieții sunt mai mari, și ei îmi sunt sprijin că... Cum ai analizat aici? Și tu aici treci la nivelul următor, Emma. Da, imediat trec și eu la nivelul următor. Dar asta este o imagine care le am. Atunci când le aranjez, când dau atenție la cum le aranjez, ele se vor aranja altfel și va fi loc, nu va fi loc de toate, dar va fi loc de mai multe. Și mereu și mereu un verset care îl am în mintea mea este cel din Matei, legate Matei 6:33, căutați mai întâi împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui și toate aceste lucruri vi se vor da pe deasupra. Și din nou același gând de priorități, de prioritizare, de ce cauți, de ce, unde ți investești timpul și rolul și rostul, dar și acolo, că zici echilibru, evident nu pun pe același taler timpul cu familia, timpul cu Dumnezeu, timpul cu familia mea, timpul în lucrare, timpul la cumpărături, timpul la... Deci, ele nu sunt, deci eu trebuie să-mi canalizez atenția, intenționat, să petrec timp și să-mi dau seama, ok, care sunt într-adevăr domeniile majore în care doresc să cresc, în care doresc să mă dezvolt. Și atunci, și normal că îmi voi da seama câte dintre ele sunt biluțe mici și chiar nisip. Și care nu mă ajută să cresc, să cunosc, să mă dezvolt, să ce mi-a plăcut foarte mult în tot acest domeniu al studiului, le spuneam și fetelor și chiar și ție mai înainte, când ești și soție și mamă, deși îți place să citești, parcă ai mai puțin timp de citit, că nu, da. Ar fi altele de făcut. Acum că ești student. Ai o scuză bună. Și în doctorat. Măi, ai o structură. Ai o structură și faci... Și eu zic că și asta e un lucru foarte bun. Ca și mamă, ca și soție, să implici pe cei din casă. Exact. Să implici în studiul tău. Să le spui, uite, am citit asta. Uite, mai caut asta. Uite,
chiar recent, Adi, mi-a arătat, uite, am găsit, dacă vrea să te uiți și la materialul ăsta, cred că deja de vreo 5 ori i-am mulțumit că mi-a găsit materialul ăla. Chiar, parcă a fost, știi, punctul pe ei. Deci, nu e ușor, n-am ajuns, nu, lucrurile nu sunt toate puse am la punct, dar... Există un echilibru perfect, pentru că atât de frumos nu, vorbești, cred Emma. Că este, și aici tot Gil m-a ajutat, cred că este, modelul nostru nu este perfecțiune, ci modelul sau ținta noastră trebuie să fie creșterea. Super. Știi, deci nu... Super. Nu, fai, păi vreau să fiu acolo, toate să fie. Nu, de la firea mea nu vor fi niciodată toate puse la punct, pentru că eu sunt așa, că dacă un om are nevoie, las 5 minute ce fac și puțin, și atunci, da, mă lupt. Deci încă lucrez. Deci este ceva către care marea majoritate dintre noi tindem, nu am ajuns. Dar nu... înspre perfecțiune, ne uităm ce înspre cum să creștem, cum să ne dezvoltăm, cum să... Emma, tu ai avut în minte o întrebare, cred că, bună și sunt curioasă un pic să aud și de la voi, doamnelor. Ce, la urmă, ce vă ajută pe voi să vă țineți viața cât de cât într-un echilibru? Și în contextul ăsta, au fost lucruri la care nu ați renunțat niciodată, că ăsta era gândul tău, Emma, da, sau pe de altă parte, care sunt lucrurile, dacă privim întrebarea asta din alt unghi, care sunt acele lucruri care v-au făcut foarte mult bine? Da, foarte cum, bine. Cum arată, cum arată lucrurile astea în viața voastră? Chiar aș vrea să menționez, Emma, și tu ai o latură artistică în personalitatea ta, eu știu asta, că amândouă avem un trecut comun cu muzica. Așa. Cu pianul. Apropo de cum să fii echilibrat când mai ai și o fire artistică, așa. Dar îmi stăruie gândul ăsta, urmărind discuția dintre noi, că și punctul Malidiei despre teologia practică. Noi suntem într-un program de teologie practică, de fapt. Exact. Doctoratul nostru e mai cu mânecile suflecate, nu e chiar numai... scris. Teorie. Da, și cu șorțul pus. Și cu șorțul pus. Da. Eu m-am simțit bine, în general, pe partea de cunoaștere teoretică, dar Dumnezeul nostru nu e așa. Dumnezeul nostru te pune la treabă. Și de aia am avut și colegi care ne ajută și ne încurajează. Da, și profesori. Mare lucru. Mare lucru. Da, am fost binecuvântate. Și am vrut să spun că, totuși, am văzut că acest program m-a lucrat pe mine mai mult decât orice alt program de doctorat clasic cred că ar fi putut sau care ar fi numai cunoștințe teoretice, pentru că ne-a obligat să avem un proiect și aici, apropo de ce putem face ca și femei, la mine domnul mi-a pus în mâini un proiect foarte frumos aici în Cluj cu copii, un proiect muzical, dar și teologic, cu 13 compoziții noi pe pildele Domnului Iisus și foarte interesant, m-a trezit cu un telefon cam de nicăieri așa, după o mini-conferință undeva la munte, că dacă n-aș vrea să mă ocup, să aleg niște texte teologice, niște texte scripturale, să fac așa un mic filtru teologic, apoi compozitorii să înceapă să lucreze. Niciodată n-auzisem, multe proiecte am avut, soțul meu e dirijor și ani de zile am mers, am colindat țara cu proiecte muzicale. Niciodată nimeni n-a început așa problema, că să selectezi textele din scriptură, că uite, tu ai studii și zic, uite cum Dumnezeu începe să folosească. A deschis o poartă prin... Și unde vreau să aduc referitor la întrebarea asta despre echilibru. Și teologia practică și viața practică, când îl ai pe Dumnezeu în atenție, mai mult așa, mai focalizat prin harul lui. E o perioadă într-adevăr de har și pentru mine, că el îți dă aceste răspunsuri și aceste ocazii. Devine, focusul devine să-L pui pe Dumnezeu în centru, în orice faci. Și chiar și dacă ești într-o lucrare muzicală, văzută, nevăzută, mai puțin contează și cred că Dumnezeu apreciază, apropo, ca o paranteză, cel puțin la fel de mult lucrările nevăzute. Exact. Aici e problema noastră, că le catalogăm așa. Exact. Exact. Suntem formați, poate, din media, din așa. E mai ușor să apreciezi ce se vede. Așa, ce e, da, e natural. Asta este ceva natural. Omenesc, nu-i exact, ceva ce-l caracterizează pe Dumnezeul exact. Nostru.
Și asta am văzut, că ce, unde poți fi de ajutor când ai o cunoaștere teologică, nu contează ce funcție ai, ce poți să faci, ce nu ești lăsat să faci, chiar nu prea contează lucrurile astea, ci acolo unde Dumnezeu îți deschide o ușă să ajuți pe ceilalți cu smerenie, mi-a plăcut foarte mult punctul ăsta, și central, că dacă Domnul Iisus a fost smerit, ce motive am avea noi să fim altfel de atât? Să reușești cu harul lui, prin Duhul lui, cu rugăciune, cu răbdare uneori, ia poate ani să faci o schimbare în mentalitatea unei adunări sau unui cor sau să-L pui pe Dumnezeu în centru, într-un proiect. Am fost așa de bucuroasă, am tot încercat să spun nu la proiectul ăsta, că eram anul 2 de doctorat, numai surorile mele de aici știu cum este acest an 2 sau 1 sau așa. Foarte, foarte în focuri, deja mult peste puterile omenești. Și am tot încercat să spun nu când a venit întrebarea respectivă. Zic, ok, ajut 2 săptămâni să selectăm textele și apoi eu vă spun, mă voi retrage. Și aveam multă experiență la a spune nu, că întotdeauna lucrarea muzicală ești trasă în 1000 de părți. Am trăit mare parte din viața mea, nu foarte lungă, dar oricum mare parte am trăit în București, unde foarte mare nevoie de slujire, și a trebuit, că uneori fizic nu puteai fi în 2-3 locații și a trebuit să înveți. Spune oricât de bine crescut ai fi fost și cu intenții, înveți să spui nu. Dar acum mi-am făcut datoria, am spus 2 săptămâni ajut cu bucurie, apoi va trebui să mă întorc la treburile mele, că sunt oricum așa. Și Domnul a făcut că de 1 an și jumătate... Tot merge, acele 2 săptămâni. Nu s-a mai întâmplat și a fost poate cel mai frumos proiect din viață. Și s-a și înregistrat în timp de pandemie și am putut să văd când obiectivul central e Dumnezeu, Dumnezeu te echipează și cu resursele necesare. Exact. Vreau să te aud un pic și pe tine, Malidia. Cum obții echilibrul în viața ta? Eu nu prea sunt o fire, cum ai spus, artistică, nu? Da. Eu sunt mai analitică de felul meu, așa, dar îmi place o cântare. Aș vrea să fiu când Marta, când Maria. Da. Când cu pixul, când cu șorțul. Și mi-au plăcut elementele pe care le-ai subliniat foarte, foarte bine, acele pietre de greutate pe care le pui în... la elementele care nu le-ai ai renunțat niciodată, primul fiind timpul devoțional cu Dumnezeu, apoi timpul cu familia, care sunt niște pietre de aducere a minte la astea, nu avem voie să facem rabat, așa. Pentru mine mai este încă o piatră, tot așa puternică, este părtășia cu biserica și slujirea în biserică. Eu am crescut într-o familie de credincioși practicanți, și tata ne-a învățat pe noi și a rămas ca un principiu pentru mine și pe care am încercat să-l insuflu și copiilor mei câteva lucruri. Primul, niciodată nu lipsești de la biserică. Doar dacă te duce salvarea sau ai ceva extrem, deci cazuri extreme de excepție. Deci să nu lipsești și al doilea să nu întârzi la biserică. Pentru noi viața comunitară, viața bisericii era axul în care noi ne învârteam ca și familie și ca și persoană. Și asta de aici n-a făcut rabat. Și aici pot să confirm. Mi se pare că în perioadele din viață în care s-a întâmplat o tranziție în viața mea și până m-am reașezat într-o comunitate locală, au fost unele dintre cele mai dezechilibrate perioade. În momentul în care m-am instalat și am simțit că fac parte din viața bisericii, lucrurile s-au ordonat cumva de la sine, timpul nostru s-a scurs și exista un subiect pe care am fi vrut să-l abordăm, pentru că tu, Alina, în toate astea ai menționat de foarte multe ori cuvântul har. Într-un minut, spune-ne de ce e important harul ăsta. Da. Am început cei din jur să-mi spună că menționez des cuvântul har și eu nu realizez lucrul ăsta când menționez, dar într-adevăr este, să zic, subiectul meu central în ceea ce studiez, închinarea, harul și cum se leagă, pentru că e ceea ce mie mi-a schimbat viața. Adun așa de multe impresii din ceea ce vorbiți și așa mi-ar plăcea să interacționăm mai mult. Mai. Dar dacă este un minut, atunci aș vrea să las chiar cuvântul lui Dumnezeu să vorbească. Așa. Și nu sunt de părere că trebuie să vorbim cristianeză, dar cred că cea mai mare putere tot acolo este. Și
Pentru mine descoperirea asta mare a fost că toată lumea știe că suntem mântuiți prin har, orice creștin evanghelic, da, suntem mântuiți prin har, prin credință. Asta nu vine de la noi, este darul lui Dumnezeu. Exact. Să nu ne lăudăm. Ceea ce mai puțin am auzit însă, cel puțin în perioada mea de formare, a fost că harul ăsta nu e numai pentru un moment, nu e doar pentru momentul ăla cheie și apoi descurcă-te, fă fapte, străduiește-te, nu greși acolo, da? Respectă regulile astea, străduiește-te, fii mai bun. Ci harul lui Dumnezeu, care aduce mântuire pentru toți oamenii, a fost arătat. Dar nu doar asta, ci ne învață să o rupem cu păgânătatea, cu poftele lumești și să trăim acest cuvânt. Trăim. Aș vrea să-l pun în evidență în veacul de acum, cu cumpătare, care ar fi și echilibru, dreptate, evlavie și smerenie. Mai mult decât acest faptul că harul ăsta ne poartă prin viața de credință, el ne face biruitori, mai mult de atâta, ne dă și o ancoră, mai mult ne dă, într-un singur verset sunt toate aici, într-un singur text, zice, să așteptăm fericita noastră nădejde, ne ancorează în promisiunea lui Dumnezeu, nu ne lasă așa. Când am văzut ideile tale despre har și cu asta va trebui să încheiem, mi-a venit în minte un citat pe care îl știu de foarte mulți ani, este al lui Phil Ryken, Emma, tu știi despre cine vorbesc, și spunea așa, harul este atât nevoia noastră imediată, cât și experiența noastră trecută. Da, ne-a ajutat în momentul mântuirii, dar este și nevoia noastră imediată în viața de zi cu zi. Doamnelor, vă mulțumesc atât de mult pentru timpul vostru. Mulțumesc că ați fost aici. Și vă mulțumesc și vouă că ne-ați urmărit. Nu știu despre voi, dar pe mine mă supără când timpul trece prea repede, dar în același timp mă și bucur de faptul că putem să avem asemenea conversații și sper că v-am îmbogățit și de această dată și că discuțiile noastre de aici din platou au adus valoare și aduc valoare în viețile voastre. Până data viitoare, să aveți grijă de voi. Pe curând!